Este regele și Dumnezeul dumneavoastră. El nu minte și nu înșală niciodată. El, Domnul Iisus Hristos, a stat într-o zi țintuit pe cruce, în mâinile lui s-au bătut cuie și a curs sânge. În coasta lui a fost înfiptă o suliță și a curs sânge. De capul lui s-au înfipt spinii unei cununi și a curs sânge. A fost bătut cu biciul spatele lui. A fost sfâșiat și însângerat și a curs sânge. A fost răstignit pe cruce și așezat între doi tâlhari. Și acolo, în căldura Orientului, Dumnezeu, Tatăl lui, l-a părăsit. Pentru că el era încărcat cu păcatele dumitale și ale mele. L-au părăsit și îngerii, l-au părăsit și ucenicii, a rămas singur expus batjocorii și durerii, pentru că a acceptat să ia păcatele noastre asupra lui. În momentul în care a luat păcatele noastre asupra lui, Dumnezeu Tatălui din cer l-a părăsit, pentru că Dumnezeu se depărtează de orice om care trăiește păcat. Degeaba spui Tatăl nostru, degeaba spui, pentru că El e Tatăl unui cumva, El nu e Tatăl unui veții, El nu e Tatăl unui a care îl găseamă pe El, El nu e Tatăl unui a care fură, nu, El este Tatăl doar acelora care au crezut în Domnul Iisus Hristos, care l-au primit pe Domnul Iisus Hristos ca Mântuitor personal. Este nevoie să realizăm lucrul acesta, aceste trei lucruri care le-am amintit până acum, să intrați în casa lui Dumnezeu, dar Dumnezeu să nu intre în casa dumneavoastră, să aveți Cuvântul lui Dumnezeu în mână, dar să nu-L aveți niciodată Cuvântul lui Dumnezeu în inimă. Să aveți o religie, dar să nu-L aveți pe Mântuitorul Iisus Hristos. O altă intenționare. Închinarea dumneavoastră poate să fie un eveniment și un stil de viață. Atenție! Puteți să accepta închinarea lui Dumnezeu ocazional, sporadic, din când în când. Și mai ales în poporul nostru, dar mă gândesc că și în Spania aici este tot cam la fel. Ca să vii la închinare de Paște și de Crăciun, să te duci la biserică, să te spovedești, să faci ce se cuvine acolo și poți să trăiești viața acum. Vedeți? Somnul, mâncarea, respirația, lucrurile care asigură experiența noastră biologică, ca și trup de carne. Aceste lucruri sunt evenimente sau sunt procese? Noi mâncăm de 3 ori pe zi. În fiecare zi mâncăm de 3 ori pe zi. Mâncăm regulat. E un proces. Cam la fiecare 5 ore noi mai mâncăm ceva. Din 12-12 ore noi dormim. De mai multe ori în fiecare zi noi bem apă. Eu nu pot să mănânc din când în când. Ce zice dacă mai mănânc peste o săptămână? Sau dacă am să zic că știți ce? O să mănânc la toamnă. O să mănânc. Până atunci iau pauză. Nu mai mănânc. Sau o să mănânc în 2009. Dacă fac asta, mor. Dar gândiți-vă că refuz să mai respir. Respirația este un proces continuu. Este vital pentru mine să respir. Dacă nu mai respir 10 minute, ceva, mor. Nu pot să zic, dacă de acum încolo, o oră nu mai respir. Nu pot să fac treaba aceasta. Trebuie să respir continuu. Trupul meu are nevoie de hrană permanent, are nevoie de aer permanent, are nevoie de apă permanent. Are nevoie permanente. Nu doar la o lună sau la două luni. E bine, dacă trupul meu care este doar ambalajul a ceea ce este de valoare în el, care este sufletul pe care l-am primit de la Dumnezeu. Dacă trupul meu are nevoie de aceste lucruri permanente, sufletul meu, care este infinit mai de preț decât trupul meu, are și el nevoie de hrană, adică are nevoie de părtășia cu Dumnezeu, are nevoie de relație personală cu Dumnezeu, are de o necesitate vitală, are nevoie. Sunt unii care se închină lui Dumnezeu, dar se închină la Paște și la Crăciun, și restul liber. Sau se închide duminica, vin duminica și se închide, vin la biserică și urmă timp săptămânii trăiesc cum vor. Asta nu este ceva specific unui copil al lui Dumnezeu. Așa cum noi, ca oameni, avem nevoie vitale să trăim permanent, să mâncăm, să respirăm, să bem apă și așa mai departe, așa sufletul nostru are nevoie permanent de relația cu Dumnezeu. Fără relația cu Dumnezeu, este mort. Ministrul acesta nu mai fusese niciodată la Ierusalim. Odată în viață s-a dus și el și a zis, gata, Doamne, am rezolvat. Nu mai am, Doamne, nici obligație față de tine. Te-am vizitat, m-am închinat, acum la anul și noi zicem și la mulți ani. Așa sunt unii creștini de lume. Așa sunt. Vreau să spun că nu sunt doar cei care merg la Biserica Ortodoxă. Sunt și cei care merg la Biserica Evanghelică.
care n-au o relație personală, zi de zi și ceas de ceas, și clipă de clipă cu Domnul Iisus Hristos. Și asta e moarte. Însă spune că n-are viață în el. El are doar un nume, are doar o fațadă. El n-are o relație personală. Vedeți, închinarea. Închinarea dumneavoastră poate să fie un element izolat din când în când. Îți mai aduce aminte din când în când să-ți mai dă cineva în telefon, pe nici mi-a dat la adunare și te mai duci pe acolo și zici, gata, de acum încolo nu mai mă duc. Că mi-a făcut partea. Copilul lui Dumnezeu, cel care are o relație cu Dumnezeu, nu poate trăi fără Dumnezeu. El mereu, mereu are nevoie de Dumnezeu. De aceea întrebarea este, este închinarea dumneavoastră un stil de viață? Un nevoie vitală? Sau doar un eveniment sporadic cu care încercați să vă liniștiți conștiința? Opriți-vă și răspundeți acestei provocări în comun. Și ultima atenționare. Sunteți în pericol să credeți în ceva? Să spuneți așa, cum se spune. Domnule, știi ceva? Și eu am credința mea. Așa. Asta este un dicton, este un motto, este o sintagmă pe care o folosesc foarte des oamenii din jurul cu care vorbim. Și pe care căutăm să-i ajutăm să se întoarcă la Dumnezeu, să înțeleagă ce nevoie au de relație personală cu Domnul. Și spun, Domnule, am și eu credința mea. Și dumneavoastră, poate că sunteți aici, pe oameni care spuneți, am și eu credința mea. Ce mai credința voastră aia bună? Dar credința aceasta să nu vă ajută în prezența lui Dumnezeu. Credința aceasta pe care o aveți în voi e credința aceasta pe care o aveți în voi putere să trăiți o viață nouă. Credința aceasta pe care o aveți să nu vă dea siguranță că veți ajunge în cer. Da, în biserice, ci în bisericile evanghelice, sunt oameni care vin de formă, doar că să-și amorțească oarecum conștiința, dar care n-au viață în ei. N-au viață din Dumnezeu. N-au o relație personală. N-au o credință vie, într-o persoană vie, într-un mântuitor real. Nu, nu, au o relație cu ei, o relație care nu îi se rupe niciodată, care nu încetează niciodată. Toți oamenii cred în ceva. Și famenul nu credea în ceva. Religia lui, religia etiopiană, religia țării lui, împărtășea și el, avea și el religia lui. Dar această credință a lui nu-i dădea siguranță că este iertat de păcate și că va merge în cer? Această credință a lui mi-a schimbat comportamentul? Această credință a lui nu l-a făcut un om de picălit și sfânt? Această credință a lui nu l-a făcut să se teamă de Dumnezeu și să trăiască pentru Dumnezeu și cu Dumnezeu? Și el credea în ceva. Dar nu ce trebuie. În ce credeți dumneavoastră? În ce credeți? Fii sincer. Noi suntem înzestrați de Dumnezeu cu cinci simțuri. Cinci simțuri. Văz, auz, miros, pipărit și gust. Ele se numesc, într-un limbaj al cărții, percepții senzoriale. Pentru că noi percepem lumea materială în care există, pricepem că vine o mașină pentru că auzim zgomotul, pricepem soția pentru că o vedem sau pentru că miroase frumos parfumul care îl are, pricepem că mâncarea e prea sărată sau că e prea dulce pentru că o gustăm, pricepem că scaunul este un corp dur pentru că punem mâna pe el și îl pipăim. Noi avem percepție, adică capacitate să pricepem lumea în care trăim, lumea materială. Nebunia noastră este însă că prin să-L percepe pe Dumnezeu tot cu aceste simțuri și spunem noi Domnule, știi ceva? Vreau să-L văd și eu pentru Dumnezeu, Domnule. Dacă există Dumnezeu, vreau să-L văd. Știți, sunteți majoritatea tineri de aici. Dar prin 61, primul om care a plecat în Cosmos, în ce m-a dat Arie, nu știu era asta. Și a plecat în Cosmos și când s-a întors din Cosmos, a zis, nu l-am văzut pe Dumnezeu. Așa a spus el în 1961. Nu există Dumnezeu. Pentru că el se aștepta să-L vadă pe Dumnezeu, să vadă așa un om, un moșneț.